Bine ați venit la Ecou Critic! Acest podcast apare în cadrul proiectului Filmăm, scriem despre dezinformare, manipulare și ingerință informațională străină, susținut și finanțat de Republica Estoniană din fondurile pentru cooperare în dezvoltare și asistență umanitară. Eu sunt Carolina Buimestru, iar în acest episod vorbim despre dezinformare și felul în care aceasta afectează mass media din Republica Moldova. Invitatul meu este domnul Petru Macovei, directorul executiv al Asociației Presei Independente, una dintre cele mai active asociații care oferă sprijin jurnaliștilor și instituțiilor media de la noi din țară. Domnul Petru, aș dori să vă provoc chiar din start și să explicați pentru bunicile de la țară cum ați explica dezinformarea într-un așa format mai simplu. Mulțumesc tare mult pentru invitație, mă bucur că ați lansat acest podcast. Este tare important să vorbim despre dezinformare și diferite modalități prin care este manipulată informația cu diferite categorii de oameni, inclusiv cu bunicile de la țară și bunicii de la țară despre care ați vorbit anterior. Până la urmă, ce este dezinformarea? Este încercarea unor persoane sau grupuri de persoane de a ne face să acționăm așa cum vor ei, chiar dacă aceste acțiuni sunt împotriva intereselor noastre. Altfel spus, dacă ești victima dezinformării, atunci nu faci ce este bine pentru tine, pentru copii, pentru familie, pentru țara ta, dar faci ce vrea altcineva. Iată de ce dezinformarea este foarte periculoasă pentru dezvoltarea oamenilor, pentru dezvoltarea țării și aduce foarte multe daune în general. Cum aceasta afectează jurnaliștii? Desigur că dacă facem o paralelă între doctorii care erau în prima linie în pandemie, atunci, în viziunea mea, jurnaliștii sunt acei doctori care acum stau în prima linie în fața dezinformării. Care, după tine, sunt efectele care se răsfrâng asupra jurnaliștilor? Bun, jurnaliștii ar trebui să se afle pe prima linie, așa cum te-ai exprimat tu, Carolina, nu neapărat se află, pentru că sunt diferite categorii de jurnaliști. Sunt cei care își înțeleg bine meseria și profesia, misiunea de a aduce adevărul în casele oamenilor și sunt cei care, din păcate, îndeplinesc diferite comenzi. Cum a afectat și continuă să afecteze dezinformarea jurnalismul în modul cel mai direct. În general, dacă noi, ca breaslă jurnalistică, nu o să ne unim pentru a combate dezinformarea, s-ar putea, peste X ani, să ne pomenim în situația în care profesia noastră va dispărea, Carolina, pentru că oamenii deja nu vor mai putea face deosebirea dintre ce este o informație obiectivă, făcută conform tuturor rigorilor profesiei noastre, conform deontologiei, și dezinformarea, adică o informație trucată, făcută pentru a manipula opinia publică. Iată de ce eu mereu spun că jurnaliștii ar trebui să fie primii care luptă împotriva dezinformării, pentru că dezinformarea este cea mai mare amenințare nu doar la adresa democrației, dar și la adresa profesiei de jurnalist. Acum informația se distribuie pe foarte multe platforme. Oamenii deja nu mai au dexteritatea, ca să zic așa, unii n-au nici timp și nici dorință să compare informația. Iată de ce jurnalismul care se bazează pe calitate. Noi știm că deosebirea dintre jurnalism și orice altă profesie rezidă în calitatea produsului. Deci jurnaliștii care fac produs calitativ ar trebui să fie ei primii care merg în teritoriu, care se întâlnesc cu oamenii, inclusiv cu bunicile de care spuneai, și le explică de ce este important să verificăm informația, de ce este important să ne informăm din surse credibile și nu din surse obscure care, de fapt, de multe ori manipulează informația. Iată, chiar în acest context, eu de multe ori merg și vorbesc cu oamenii, făcând aceste materiale jurnalistice și deseori oamenii îmi spun că ei au încetat să mai uite la presă, au încetat să citească ziarele, au încetat să se uite pe site-uri de știri și când îi întreb, cunoști ceva despre ce se întâmplă, îi spun, nu mă interesează. Este aceasta un semnal că deja se întâmplă unele schimbări sau este un efect al dezinformării? Bun, această nedorință a oamenilor de a afla adevărul, de a cunoaște, nu este de ieri și de azi. Noi trebuie să recunoaștem că noi, ca popor, în general, nu generalizăm, pentru că generalizarea este o tehnică a manipulării, după cum bine știi, dar foarte mulți concetățeni ai noștri nu au această cultură de consum de informații. Ei nu s-au documentat nici înainte de războiul Rusiei împotriva Ucrainei, nici înainte de pandemie, pentru că nu i-a interesat. Oamenii, în general, psihologic vorbind, nu neapărat
neapărat au interesul de a se documenta ei mai curând pentru a nu se complica și pentru că într-o țară ca Republica Moldova, cu multe probleme de ordine economic, social sau de altă natură, oamenii cumva au alte priorități și atunci, atâta vreme cât noi din copilărie nu le-am educat oamenilor această dorință și capacitate de a se documenta și de a verifica informația din diferite surse, de unde vrem noi ca oamenii care au ajuns acum la maturitate sau cei care sunt de vârsta pensionării, de unde să aibă această capacitate? Nu le-au fost dezvoltate atunci când au fost la școală. Cei care au venit din Uniunea Sovietică, chiar atunci era sistem propagandistic, televiziunile transmiteau aceleași mesaje și nici nu era indicat, cum s-ar zice, să verifice această informație. Deci, explicația la acest fenomen despre care spui tu rezidă în educație. În general, educația este soluția pentru foarte multe probleme. În cazul nostru, educația mediatică, în special dezvoltarea gândirii critice, care ar trebui să vină nici măcar de la școală, din clasa 1, ar trebui să vină din familii, deci doar atunci când noi vom avea un sistem de educație care va cuprinde familia, școala, societatea, iar acest sistem de educație va dezvolta oameni în primul rând, oameni cu coloană vertebrală, care au niște valori de care se țin. Ori noi în Republica Moldova, dar nu cred că este tema acestui podcast, dar noi în Republica Moldova nici măcar, din păcate, nu avem o idee națională pe care să o urmăm. Deci atunci când noi o să avem generații de oameni care sunt educați să stea drept, să gândească critic, să analizeze informația și să gândească la binele său și al țării, atunci s-ar putea să avem o altă situație. Acum, din păcate, pentru că suntem într-o interminabilă perioadă de tranziție cu toate consecințele de rigoare, asta influențează inclusiv dorința sau nedorința oamenilor de a se informa. Dacă să ne uităm să facem o comparație, oamenii, dacă vor să afle ce se întâmplă în Ucraina, deci acest război oribil al Rusiei împotriva Ucrainei, oamenii se documentează. Iar cei care nu se documentează ajung să creadă, să justifice acțiunile Rusiei, pentru că, chiar dacă nu se informează, oricum ajung la ei diverse zvonuri sau ei sunt victime ale discursurilor propagandistice ale diferitor politicieni proruși din țara noastră. Există un risc ca jurnaliștii atunci când merg în teren, se confrunte cu disrespect. Iată, apare neînțelegerea asta când încerci să interacționezi cu oamenii. Toate acestea totuși se trag undeva dintr-o bucată de dezinformare. Este acesta un efect când numele de jurnalist nu întotdeauna insuflă încredere oamenilor. Bun, situația într-adevăr este de așa natură că unii oameni atacă jurnaliștii, intimidează și acesta tot este un efect advers al situației sociale și politice din țara noastră, care este marcată de influențele externe, în special ale Federației Ruse, care încearcă să discrediteze și chiar să dinamiteze procesul democratic din țara noastră. Una din narațiunile false pe care ei le promovează este că ar exista o castă a jurnaliștilor care, plătită de Soros sau de nu știu cine acolo, diverse teorii ale conspirației există, deci de Soros sau de partidul de guvernământ, de Maia Sandu sau de altcineva, și acești jurnaliști ar sta în serviciul ocultei mondiale, da? Cu scopul de a prosti pe ceilalți oameni. Este un fals care specific propagandei proruse și cumva acest disrespect de care spuneai tu și faptul că unii oameni bruschează jurnaliștii sau îi atacă, intimidează, în special la proteste, este o consecință a acestei politici de dezinformare. Și noi în Republica Moldova, din păcate, avem o situație care se înrăutățește la acest capitol. Cercetările noastre arată că în anul 2024 și 2025 au crescut numărul atacurilor asupra jurnaliștilor, în special intimidărilor în timpul protestelor, dar și intimidările în spațiul online. Femeile jurnaliste sunt cel mai des atacate, inclusiv amenințate cu moartea. Vă reamintesc că Parlamentul Republicii Moldova a înăsprit sancțiunile la ultima sesiune, au fost adoptate modificări la câteva legi și au fost înăsprite sancțiunile împotriva celor care intimidează sau amenință jurnaliștii care se află în exercițiul funcțiunii. Și avem în sfârșit
Primul caz când o persoană care a amenințat o jurnalistă cu moartea pe rețelele sociale a fost amendată. Noi întotdeauna am cerut ca acțiunile poliției și a organelor de drept să fie mult mai drastice în raport cu aceste cazuri. Din discuțiile pe care le-am avut cu unii jurnaliști care participă frecvent la reflectarea protestelor, acum situația s-a schimbat, iar poliția este mai activă în a-i proteja pe jurnaliști. Una peste alta, reconfirm ce ai spus și tu și ce am spus și eu mai devreme, că profesia de jurnalist se confruntă cu foarte multe pericole, iar pericolele sunt în creștere în Republica Moldova, de aceea este important ca statul Republica Moldova să-și protejeze jurnaliștii care își fac datoria reflectând diverse acțiuni, inclusiv protestele din societate. Ați avut cazuri când ați fost solidar și ați făcut apeluri la autorități? De câte ori v-ați solidarizat cu jurnaliști? Asta se întâmplă frecvent. Asociațiile neguvernamentale de media mereu fac declarații, apeluri de solidaritate cu colegii care se află în anumite probleme sau sunt victimele diverselor tipuri de atacuri. Dar noi, tocmai de asta spuneam că nu este suficient să ne solidarizăm. Statul trebuie să-și aibă mecanisme prin intermediul cărora astfel de situații, în primul rând, să fie investigate, persoanele care comit atacuri să nu se bucure de impunitate, adică ele să nu creadă că nu vor fi pedepsite pentru așa ceva. De-aia ne bucură faptul că au început să apară primele procese contravenționale, oamenii sunt sancționați, sper că asta să fie de învățătură. Mai mult decât atât, noi ca asociație am cerut Parlamentului ca să fie modificată și legea privind organizarea evenimentelor, diferitelor întruniri în Moldova, pentru ca organizatorii acestor întruniri să poartă răspundere personală pentru protecția jurnaliștilor. Ori, de multe ori se întâmplă că la noi cei care organizează ei înșiși asmuță oamenii împotriva jurnaliștilor. Ei înșiși îi atacă pe jurnaliști. Și am avut multiple cazuri când diversi politicieni, așa zis lideri de partide, au intimidat jurnaliștii, jurnalistele în special, amenințându-le cu diverse proteste și în felul acesta dacă omul simplu sau persoanele care participă la protest văd că liderul protestatarilor îi atacă pe jurnaliști, ei consideră că asta pot face și ei. Și atunci se întâmplă ca un fel de lanț al acestor încălcări și oamenii obișnuiți la fel îi atacă pe jurnaliști, îi scuipă, îi amenință, le trag de mână echipamentele și așa mai departe. Tot asta intră în arsenalul de politici de intimidare. Mai mult decât atât, dacă vă aduceți aminte, în spațiul public au fost câteva situații când grupuri de tineri au înconjurat jurnaliști sau jurnaliste și au încercat să intimideze. Asta este cu siguranță o metodă pe care ei au învățat-o la diverse întruniri, prin traininguri prin care au fost învățați cum să provoace anumite disensiuni în societate, inclusiv cum să intimideze presa, care este un element foarte important al sistemului democratic. Cum considerați, cele mai multe atacuri vin spre instituțiile mari precum ZDG sau TV8 sau oricare jurnalist este supus unor asemenea atacuri? Sunt câțiva jurnaliști și câteva jurnaliste mai active care mereu merg la proteste, cum ar fi Viorica Tătaru, de exemplu, și colegul ei Andrei Captarenco, sau reprezentanții altor instituții media care merg mai des la proteste, Nadejda Roșcovanu, care cumva sunt cunoscuți, inclusiv pentru că ei au și o poziție civică foarte clară. Bun, ei își îndeplinesc profesia de jurnalist și nu au fost cazuri când ei să fie intimidat pe cineva, ei pun întrebări. Profesia jurnalistului este să pună întrebări. Este adevărat că unii oameni se simt tare incomod când le pun întrebări în direct, când sunt întrebați de unde banii pentru proteste, cine îi plătește, pentru ce anume a venit să protesteze, pentru că noi cunoaștem în ultimii 2 ani la proteste vin oameni care habar n-au despre ce este vorba, care este tema
respectivului protest, ei pur și simplu sunt plătiți, ei vin cum venim noi cu dumneavoastră la serviciu, așa vin și ei, deci este jobul lor, din păcate, unul ilegal, pentru că legea condamnă așa ceva. Deci sunt jurnaliști și jurnaliste care sunt recunoscuți, sunt considerați inamici, dușmani ai organizatorilor protestelor și dacă vă aduceți aminte, anume împotriva lor sunt cele mai multe atacuri. Noi, cum vă spuneam, ducem o evidență și facem un raport anual al atacurilor împotriva jurnaliștilor din Republica Moldova și transmitem acest raport către o fundație internațională care la rândul său o transmite guvernelor la nivel internațional și cazurile de atacuri asupra jurnaliștilor la proteste în anul 2025 deja a depășit numărul cazurilor din 2024 și suntem abia la 1 septembrie, la început de septembrie. Deci efectiv, în anul 2025 vom avea probabil un număr record de atacuri asupra jurnaliștilor, în special la proteste și pe rețele. Considerați acesta deja un fenomen a atacurilor asupra jurnaliștilor? Ar fi asta o acțiune coordonată sau bine gândită din exterior? Eu cred că este partea a unei strategii de organizare a tulburărilor în masă. Deci, așa cum spuneam, inclusiv acele videouri la care mă refeream, dovedesc faptul că organizatorii protestelor, organizate de Rusia în 99% din cazuri, deci sunt învățați cum să provoace diverse provocări, inclusiv asupra jurnaliștilor. De ce se face lucrul ăsta? Pentru a intra mai mult în atenția presei. Pentru că dacă se organizează un protest cu câteva zeci sau chiar sute de oameni, nu neapărat acest protest va deveni cap de afiș pentru știrile de seară. Dacă însă se întâmplă un incident la acest protest, de exemplu este atacat un jurnalist, cu siguranță va exista o reacție atât pe intern cât și eventual pe extern și atunci asta este, dacă vreți, un mijloc de PR pentru ei. Da, eu sunt convins că este vorba de o acțiune coordonată, regizată, iar atacurile asupra jurnaliștilor este parte a arsenalului de organizare a provocărilor în Republica Moldova. Ați auzit de fenomenul care se discută internațional overload, prin care toate redacțiile de fact-checking sunt bombardate cu mesaje ca să verifice ceva, să caute ceva. Avem acest fenomen la noi în țară? Cu siguranță, noi îl avem de mult timp, iar noi la Stop Fals mereu suntem ținta acestor tipuri de atacuri, pentru că mereu, deci dimineața când venim, poșta noastră electronică este plină cu mesaje, verificați nu știu ce informație, de cele mai multe ori aceste așa zise informații apar pe site-uri obscure din țară sau din străinătate cu scopul de a transmite anumite manipulări sau narațiuni dezinformaționale și atunci scopul lor este să ne atragă atenția noastră pentru ca noi să atragem atenția acestui subiect și să-l aducem pe agenda publică. De asta foarte elocvent a fost în special acum câteva luni când a început așa zisa campanie Matrioșca, prin intermediul căreia se încearcă dezinformarea și manipularea diasporei moldovenești prin transmiterea unor dezinformări despre președinta Maia Sandu sau despre procesele care au loc în Republica Moldova, inclusiv în contextul condamnării bașcanei din Găgăuzia Evgenia Guțul. Deci s-au publicat o sumedenie de articole absolut fără nicio bază factuală, doar niște speculații pe diverse site-uri, iar scopul lor este să aducă aceste falsuri pe agenda instituțiilor media serioase. Și atunci, dacă noi înghițim nada, cum ar veni, noi cumva devenim complici la asta și scopul este acesta. Totodată să ne aducem aminte, în contextul aceluiași proces de judecată cu Evgenia Guțul, redacțiile din Moldova au fost bombardate cu diverse mesaje care o vizau pe judecătoarea care a dat verdictul în acest caz, inclusiv amenințările cu moartea, așa zisă înmormântare și alte lucruri de felul ăsta. Deci este o tactică nouă
prin intermediul căreia se dorește bulversarea societății pe diverse fronturi. Deci scopul lor nu este neapărat ca toată presa să scrie despre asta. Este suficient 1-2 site-uri, mai mult sau mai puțin credibile, să abordeze această problemă și deja ei și-au atins un scop. Deci ei merg cu pași mici. Ei nu își propun să răstoarne guvernarea peste noapte. Ei își propun să erodeze procesul democratic. Puțin câte puțin, prin tot felul de atacuri de felul acesta. Chiar și acest debunking, într-un fel, ar aduce în vizor un subiect, da? Prin urmare, ei ar putea folosi și în interesele lor. Însă, în același timp, redacțiile pierd resurse, pierd bani, timp, oameni, forță care se ocupă de toate lucrurile astea și sunt curioasă dacă au căzut, ați avut situații când au căzut pradă asemenea, iată, acestei operațiuni. Avem asemenea situații când jurnaliștii au mers în capcană. Ai dreptate, Carolina, un alt scop al lor este să distragă atenția și mijloacele redacțiilor de la alte subiecte importante, atrăgându-le, cumva orientându-le, focusându-le pe pseudo-subiecte. Noi am avut multiple situații de felul acesta când redacțiile au adus în prim plan subiecte care ar fi trebuit în mod normal să fie date sub preș, pentru că, așa cum spuneam, scopul lor tocmai asta este să le atragem atenția. Noi la Stop False avem o abordare foarte clară care subiecte noi le preluăm și care nu le preluăm. În primul rând, noi atacăm doar subiectele care au devenit virale, adică ele au început să fie distribuite pe diverse platforme. Corespunzător, impactul, daunele pe care le pot aduce aceste subiecte pot fi destul de mari. Un al doilea criteriu de care noi ne ținem este gravitatea dezinformării. Dacă subiectul este unul care ține de securitatea națională sau de aspecte militare sau de aspecte sociale foarte importante care ar putea să prindă, la figurat vorbind, la mulți oameni care sunt cumva din profilul victimei dezinformării, atunci noi abordăm acest subiect. În caz contrar, noi nu-l abordăm. Dar am greșit și noi în câteva rânduri, învățăm din greșeli. Este important ca și colegii din media să învețe și să nu, cumva dacă ar exista o înțelegere tacită între redacții ca subiectele care foarte clar sunt inventate cu scopul de a tulbura, a face mai tulburi apele în societate, să le trecem sub tăcere, probabil că asta ne-ar ajuta. Și o să vă dau un exemplu. Noi la Stop False, atunci când am văzut dezinformarea din ultimele dezinformări legate de președinta Maia Sandu, că s-ar fi adresat la vedete gay de pe toată lumea să procuri material seminal sau ceva de genul ăsta, noi am considerat că această dezinformare, categoric dezinformare, nu trebuie să fii fact-checker ca să dai seama de lucrul ăsta. Noi am considerat că acest fals este atât de ridicol încât nu are rost să ne ocupăm de el, pentru că lumea deci e clar că nu o să prinde. A fost o greșeală pentru că acest subiect a fost preluat în primul rând de media propagandistică rusească, inclusiv de surse media de stat din Federația Rusă, inclusiv de unii politicieni ruși, iar în unison cu ei și politicienii proruși de aici, din Republica Moldova, au început să distribuie tot felul de aluzii și am fost nevoiți într-un final să abordăm acest subiect pentru a da o notă clară și un verdict clar că este fals, mai ales că noi, ca asociație care suntem semnatari ai codului de conduită al celei mai mari organizații internaționale de fact-checking, International Fact-Checking Network, noi suntem obligați să mergem după o anumită metodologie. Noi semnalăm falsurile virale companiei Meta pentru ca să diminueze audiența lor pe rețelele Facebook și Instagram. Deci noi a trebuit să facem lucrul ăsta pentru ca să încercăm să diminuăm din impactul acestei dezinformări. Recapitulând, da, media ar trebui să aibă o dexteritate în sensul în care subiectele care foarte clar sunt inventate pentru a perturba agenda publică să nu fie mediatizate, pentru a nu le da mai multă importanță. Domnul Petru, aveți curajul să recomandați cetățenilor, iată, niște instituții media din care ar putea
cu inima împăcată să se informeze? Este cumva problematic să fac lucrul ăsta. De ce spun asta? Pentru că redacțiile au politici editoriale pe care trebuie să le respecte, dar pe piața media, în special în timpul alegerilor, se produc tot felul de mutații, ca să zic așa, și unele instituții media trec dintr-o proprietate în alta. Cu toate acestea, sunt câteva instituții media. Ziarul de Gardă este instituția care a dovedit de-a lungul celor 20 și ceva de ani de activitate că este o instituție media credibilă care nu își schimbă politicile editoriale în funcție de guvernele care se perindă la conducerea Republicii Moldova. Categoric pot garanta pentru această redacție, din experiența pe care o avem de monitorizare a spațiului informațional, că este instituția media cea mai credibilă, cu cea mai mare dexteritate în a verifica informația. Mai greșesc și ei, toți greșim. Important este, și asta spune și deontologia jurnalistică, să recunoaștem greșelile și să le corectăm, să ne cerem scuze dacă este cazul și să continuăm să informăm obiectiv oamenii. Faptul că foarte mulți politicieni se judică sau atacă Ziarul de Gardă este o dovadă că această publicație este una cu coloană vertebrală, așa cum spuneam la începutul acestei emisii. Iată, câte ore sau cât timp acordați informării? Eu trebuie să o fac pentru că asta e profesia mea și eu deseori când vin seara acasă sunt istovit pentru că consum atât de multă informație încât seara, deci efectiv toate noutățile, buletinele de știri sunt cunoscute de mine și toate felurile de abordări sunt cunoscute, dar trebuie să consumăm informația din diverse surse, să citim cap-coadă. Noi, cei de la StopFal, de la Asociația Presei Independente, să citim cap-coadă toate materialele, chiar dacă din primele rânduri înțelegem că este vorba de o dezinformare, înțelegem că nu există nicio dovadă factuală pentru aceste afirmații. În special politicienii fac diverse speculații. Acum că s-a început campania electorală, deci scopul lor ăsta este să manipuleze opinia publică prin tot felul de afirmații, în speranța că oamenii n-au dexteritatea să verifice. Iată de ce noi, ca specialiști în fact-checking, asta facem, verificăm informația și încercăm să-i ajutăm pe oameni. Ca să facem lucrul ăsta, volens-nolens, trebuie să consumăm tot tipul de informații, inclusiv informațiile pe platformele TikTok, Telegram, Facebook, Instagram și altele, pentru a vedea, în primul rând, tendințele de dezinformare, a vedea dacă sunt anumite manipulări care se viralizează și atunci noi să intervenim. Mă bucur că în Republica Moldova au apărut în ultima jumătate de an, un pic mai mult, au apărut mai multe proiecte pentru combaterea dezinformării și mai multe redacții au colegi specializați în asta, care zi de zi caută dovezi pentru afirmațiile false sau speculative, oferindu-i publicului inclusiv posibilitatea de sine stătător să verifice. În ce constă fact-checking-ul? De fapt, noi nu doar verificăm informația și dăm verdictul, este adevărat sau este fals sau parțial fals, dar și îi oferim omului, publicului, acces la materiale, linkuri, documente, înregistrări pentru ca cei care ne ascultă sau ne privesc de sine stătător să poată face această analiză. Scopul nostru final este să-i determinăm pe oameni să, în primul rând, să-și dorească să caute adevărul și, în al doilea rând, să facă un pic de efort. Nimeni nu va face asta în locul nostru. De fapt, niciodată nu a făcut nimeni efortul ăsta. Mulți dintre noi, în special cei de vârsta mea sau mai în vârstă ca mine, s-au obișnuit probabil să creadă propagandei sovietice, care atunci erau un singur post de televiziune și câteva ziare care spuneau același lucru. Deci atunci clar că noi eram cu toții în mreaja propagandei sovietice. Deci această capacitate de a analiza informația nu ne-a fost educată și noi trebuie acum să recuperăm. Avem de recuperat
foarte multe pe multe domenii. Dacă nu vrem să fim prostiți, m-ați întrebat la început ce este dezinformarea, dacă nu vrem ca anumite persoane, grupuri de persoane să decidă viitorul nostru în locul nostru, trebuie efectiv să ne punem în mișcare substanța cenușie. Asta ne deosebește pe noi ca oameni de alte specii. Noi avem creier să-l punem în mișcare în binele nostru, al familiei și al țării. Totuși, pentru un om simplu, câte ore sau cât este de ajuns pentru ca să fii sănătos informat? E greu de spus. Eu cred că fiecare om ar trebui cel puțin 2 ore pe zi să consume informație sau să analizeze informația. Și acest lucru se poate face liber seara. Nu neapărat trebuie să stai cu creionul în mână, să analizezi, să deschizi divertăți, să discuți. Discuțiile în discuții întotdeauna se poate dezvolta gândirea critică. În special, este bine să discutăm cu oamenii care au o anumită pregătire profesională. Deseori manipularea are loc prin faptul că persoanele care nu au nicio pregătire vorbesc despre lucruri pe care de fapt în realitate nu le cunosc, dar speculează despre ele. Dacă ne interesează un subiect, citești în fiecare zi, privești știrile de la diferite posturi de televiziune, posturi de radio, asculți, citești site-uri și așa mai departe. Dacă într-adevăr te interesează un subiect, fă un efort și verifică-l din câteva surse. Vezi cât de factuale, cât de bine documentate sunt aceste opinii, pe ce se bazează aceste opinii. Dacă ai posibilitatea, deschide aceste documente, caută-le, deschide-le și verifică. Și abia după asta poți să tragi concluzia, este adevărat sau nu. Așa a funcționat presa întotdeauna. Noi pur și simplu trăim în ideea greșită că anterior presa a fost mai echilibrată și transmitea informații. Nu e adevărat. Așa a funcționat presa de când e lumea. Tocmai de asta s-au inventat codurile deontologice, pentru că mass media a fost folosită de-a lungul secolelor în scopuri de dezinformare. Este important ca noi cu dumneavoastră, dragi ascultători sau privitori, să învățăm să deosebim presa de calitate de presa care nu respectă niciun fel de standard și corespunzător să avem încredere sau să consumăm doar surse media care respectă anumite rigori jurnalistice. Și spre final, dacă puteți să ne spuneți care este viitorul țării, cum îl vedeți dumneavoastră? Bun, sunt absolut convins că Moldova are un viitor frumos, însă totul depinde de eforturile pe care le vom depune fiecare dintre noi. Noi, nu știu de ce, trăim încă cu mentalitatea noastră, unii dintre noi trăiesc în ideea că statul are obligația să facă ceva, iar noi nu avem niciun fel de obligație față de stat și societate. Atunci când vom înțelege că statul de fapt suntem noi și cel puțin în alegeri, vom merge la alegere și vom face o alegere gândită, informată pentru viitorul acestei țări, sunt sigur vom avea și satisfacția noi ca cetățeni că asta e țara noastră și ne bucurăm de faptul că țara înflorește, țara se dezvoltă. Sunt convins că Moldova are acest viitor, sunt convins că majoritatea oamenilor din țara noastră, nici pe departe toată lumea, dar majoritatea oamenilor din țara noastră își doresc ca țara să se dezvolte și aici iarăși este o mare dilemă. Unii oameni iau decizii care absolut sigur sunt în detrimentul dezvoltării țării. De ce fac lucrul ăsta? Pentru că sunt victimele propagandei. Este important ca noi, cei care gândim critic, care ne gândim și contribuim la dezvoltarea țării, să îi ajutăm pe concetățenii noștri de diferite limbi, diferite etnii, diferite naționalități, religii sau, opțiuni politice, să pună țara în primul rând. Nu interesul politic, nu orgoliul unor politicieni, pentru că noi suntem țara care per cap de locuitor avem cele mai multe partide, probabil, din această parte a Europei. Foarte multe partide se bazează pe orgoliul liderilor acestor partide, care nu neapărat, sau de cele mai multe ori, orgoliul lor personal nu coincide cu obiectivele de dezvoltare ale țării. Trebuie să înțelegem lucrul ăsta și să depunem efort pentru viitorul țării noastre și atunci sunt sigur că Moldova va avea un viitor prosper, democratic și european. Eu vă mulțumesc mult pentru această discuție. Eu sper că jurnaliștii nu vor avea foarte mult de suferit în următoarea perioadă, vor avea o muncă mult mai ușoară și eu sunt sigură că noi avem jurnaliști demni care merită urmăriți, care merită încurajați
și eu sunt sigură că Asociația Presei Independente va continua să fie alături de ei. Eu vă mulțumesc mult pentru discuție. Și eu îți mulțumesc, Carolina, pentru această invitație. Ar fi un pic naiv să credem că munca jurnaliștilor va fi mai ușoară de acum încolo. Eu cred că, din contra, cel puțin în următoarea perioadă, cel puțin până la aceste alegeri, vom avea, din păcate, vom fi martori la diverse tipuri de atacuri. Trebuie să fim pregătiți pentru așa ceva, să înțelegem că de noi, jurnaliștii, depind foarte multe lucruri. În primul rând, de informarea obiectivă, echilibrată și echidistantă a oamenilor din toate punctele de vedere și este tare important. N-am vorbit despre asta, dar este foarte important pentru jurnaliști să ofere nu doar informația factuală, dar și informația de context, ca să-i ajutăm pe concetățenii noștri, mulți dintre care sunt victime ale dezinformării, despre asta am vorbit în podcastul de azi, să-i ajutăm să înțeleagă mai bine lucrurile. Noi avem o misiune super importantă, noi ca jurnaliști trebuie să ne pătrundem de responsabilitatea asta, să acționăm în cunoștință de cauză pentru a ajuta pe oameni să facă o alegere informată și corectă pentru țara noastră. Vă mulțumesc mult! Cu mare drag! Așa, deci, acesta a fost podcastul Ecou Critic cu Carolina Băimestru. Vă mulțumesc mult că ați fost alături de noi și ne-ați ascultat până la urmă și vă invit în continuare să urmăriți și alte episoade. La fel, vom vorbi cu invitați interesanți și subiecte interesante. Sper să ne urmăriți în continuare. Pe curând!